Bea, dar nu te îmbăta. Discută, dar nu te certa. Rațiunea este sâmburele dreptului și sufletul legii. Răzbunarea preschimbă o mică dreptate într-o mare nedreptate. Cel care le dă lecții copiilor învață mai mult decât ei. Mai bine un sfârșit cu durere decât o durere fără sfârșit. Vaca și oaia merg împreună, dar vulturul se ridică singur. Prefer vrabia din mână decât porumbelul de pe acoperiș. Dumnezeu ne dă nuci, dar nu ni le sparge. O glumă bună e plăcută ca parfumul unui trandafir, două glume ca parfumul a doi trandafiri, trei glume ca parfumul a trei trandafiri, iar patru te asfixiază sau te adorm. Cine nu spune nimic, nu gândește mai puțin. O gospodină harnică este cea mai bună pușculiță. A nu fi rușinat de păcat înseamnă să păcătuiești de două ori. Toți trăim din roadele pământului, chiar dacă stăm pe trepte diferite. Ghinionul se transformă deseori în noroc. Dragostea caldă care durează este mai bună decât cea fierbinte care se consumă. Tot ce este bun vine de sus, de la Dumnezeu. O școală fără disciplină e ca o moară fără apă. Fericirea, ca și curcubeul, nu se vede niciodată deasupra propriei case, ci doar deasupra caselor celorlalți. Experiența e un drum lung și o școală scumpă. A întreba pe un om înțelept este începutul înțelepciunii. Acolo unde există o voință, există și un drum. Norocul îl urmează pe cel plin de speranță și nu pe cel laș. Sudoarea muncii pe mână valorează mai mult decât un inel de aur pe deget. Cel înțelept iartă insultele la fel de ușor cum ingratul uită binele care i s-a făcut. Dumnezeu a făcut să crească o plantă pentru fiecare boală, cu excepția prostiei. Nimeni nu este mai norocos decât cel care crede în norocul său. Cine suflă în foc, îi sar scânteile în față. Chiar și pe tronul cel mai înalt se șade cu fundul. Promisiunile generează datorii, iar datoriile generează promisiuni. Fericirea dă multora prea mult, dar nimănui destul. Nu lăuda ziua înainte de a se fi făcut seară. Toate lucrurile vechi ruginesc în afară de dragoste. Și din piatra înțelepciunii se poate face pietriș ordinar. Să te schimbi și să te schimbi în bine sunt două lucruri total diferite. Cine își scaldă mâinile în sânge și le va spăla în lacrimi? Frica face lupul să fie mai mare decât în realitate. Trei lucruri intră într-o casă fără să fie anunțate: datoriile, bătrânețea și moartea. Pomii cei mai bătrâni au fructele cele mai dulci. Este mai bine să te încrezi în ochi decât în urechi. Fiecare se crede fără greșeală fiindcă nu le are pe ale vecinului său. Pentru a învăța nu este nimeni prea tânăr sau prea bătrân. Cine nu are copii, nu știe de ce trăiește. Frumusețea își poartă zestrea pe față. Căsătorește-te cu femeia, nu cu înfățișarea ei. Gelozia soției e calea spre despărțire. Dragostea sare din ochii celui care vrea să o ascundă. Cearta din dragoste e începutul iubirii.
Cine începe mai multe lucruri odată, nu reușește să le ducă la bun sfârșit pe toate. O cauză rea are nevoie de multe cuvinte pentru a convinge. Întotdeauna sunt necesare numai 3 pahare, primul pentru sănătate și bună dispoziție, al doilea pentru creație și înțelepciune și al treilea pentru somn și odihnă. 3 feluri de oameni spun adevărul, proștii, copiii și bețivii. Adevărul nu are decât o singură culoare. Peștii cei mari nu sunt totdeauna cei mai buni. Un război mare lasă țara cu 3 armate, o armată de ologi, o armată de îndoliați și o armată de hoți. Bea vin și vei dormi bine. Dormi și nu vei păcătui. Evită păcatul și vei fi salvat. Prin urmare, bea vin și vei fi salvat. Dragostea caldă este mai bună decât cea fierbinte care irosește prea degrabă. Chiar și un leu trebuie să se apere împotriva muștelor. Femeia iubește cu inima, bărbatul cu capul. Este mult mai ușor de recunoscut eroarea, decât de găsit adevărul, aceea stă la suprafață, acesta e în adâncime. Istoria e un profesor foarte bun, din păcate nu are prea mulți elevi. Lumina strălucește chiar dacă orbul nu poate vedea. Cine își păstrează priceperea de a vedea frumosul nu îmbătrânește niciodată. Există un singur copil drăguț în lume și fiecare mamă îl are. Există mai multe lanțuri decât câini turbați. Pământul nu se clatină când tușește un purice. Înțelepciunea la soț și răbdarea la soție e ceea ce asigură liniște într-o căsnicie. Cu cât mai bătrân este țapul, cu atât mai tari îi sunt coarnele. Experiența este părintele înțelepciunii. Iubirea e oarbă, dar căsătoria ne redă vederea. Mulțumim pentru vizionare! Dacă v-a plăcut acest videoclip, lăsați un comentariu, iar dacă nu sunteți abonat, apăsați butonul de abonare pentru a fi la curent cu noi citate lăudate zilnic.